Diana, dragă, ce pot să-ți spun? Că am un plastic pe masă. Gata, încă o dată. Da. Da, pe ăsta să-l opresc Da. și să-l șterg. Acum. De burete. Soarele să-l bat. Mi-a dat cu cotul buretele în școală și n-am avut ce prezenta. Cadă imediat. În același timp cu Narcisa, asta am făcut. Gata, am rupt-o pe asta. Comentariul tău. Aceștia sunt trandafirii pentru care există un tutorial. Trandafirii am zis. Mișto. Aceștia sunt biocei. Simplă. Nu ai nevoie de... Dar cum să fiu zdravă dacă tu râzi legat? Ar fi mai bine să vedem cum e. Timpul săptămânii are de lucru. Duminica are silențiu, stau.